Două bine, să faci. Bobby, dacă te întâlnești un pahar 2 de vin, are ceva? Ce vrut? E dulce. Aline, E de la morcov dulce. iar dai lovitura. Da, e frumos oricum. Dar zi mă, să băgă la 2 bile. Puterile tale, Alindar Clay. Să o fumezi, mă. E special. Vezi că acolo e o poloașă. Nu, E mai măricel ăsta. Bravo! E mai mare, frate. da, e de-al bălțul. Și e lung. Nu mai al cu ăsta, Nu, mă. e bună. Bravo, mă, vezi, omul a spus, selectează, mă, om ca lumea. Nu derbedei ca ăștia, mă. Păi da, mă, dar omul pescuiește la crab, nu-i dă drumul la feeder, la caras. Voi la feeder nu puteți să luați mărimea. Păi dacă nu-ți pune alcool pe saltea. Uite, bă, albăl, tipere, uite, bă, dă-l în bură. Bobby, Este... îl văzuși, bă, ia vinul. Are ciroză, hepatită. Dă-l în bură. Gata, Ianușul. Ia, pune-l. Ia, mă, vino, ia-l în brațe să-i filmez cu eu. Frumos asta. Așa, uite ce frumos. Chiar frumos.